Tată Ceresc, vin înaintea Ta cu toată sinceritatea inimii mele. Nu vin ca cineva care are totul în control, ci ca un om care are nevoie de Tine. Doamne, m-am săturat să trăiesc din propriile mele eforturi. Fără Tine, cuvintele mele sunt goale. Fără Duhul Tău, faptele mele sunt slabe. Am nevoie de prezența Ta. Am nevoie de ungerea Ta. Tată, cuvântul Tău spune că jugul este sfărâmat din pricina ungerii. De aceea te rog, sfărâmă tot ce mă leagă, frica, oboseala, păcatul ascuns, descurajarea, mândria. Tot ce mă ține pe loc, tot ce mă împiedică să fiu ceea ce Tu m-ai creat să fiu. Doamne, nu vreau doar să știu despre Tine, vreau să Te cunosc cu adevărat, să Te simt în rugăciune, să Te aud în inima mea, să văd roada Ta în viața mea, să trăiesc o viață care să spună altora, Dumnezeu este viu, Dumnezeu schimbă, Dumnezeu unge. Umple-mă cu Duhul Tău cel Sfânt, nu doar o picătură, nu doar o emoție de moment, ci o umplere reală care schimbă viața. Dă-mi o inimă curată, un foc nou, un curaj sfânt. Tată, vreau să fiu un vas folosit de Tine, nu pentru slava mea, ci pentru slava numelui Tău. Fă ca tot ce spun, tot ce fac, tot ce sunt să arate spre Isus. Te rog, unge-mă pentru chemarea mea, unge-mă pentru familia mea, unge-mă pentru generația aceasta. Fă ca viața mea să aibă impact nu prin mine, ci prin Tine. Și chiar dacă nu simt nimic acum, eu știu că Tu ești credincios. Eu aleg să cred. Eu aleg să umblu prin credință, nu prin vedere. Îți mulțumesc, Doamne, că știu că ai auzit rugăciunea mea și cred că Tu lucrezi chiar acum în mine, prin Duhul Sfânt, în numele scump al Domnului Iisus Hristos. Amin.